Curățarea perfectă a tenului reprezintă baza într-un ritual complet de îngrijire a pielii. Numele meu este Cristalia Rusu și astăzi învățăm cum să ne curățăm tenul, dar și cum să alegem produsele potrivite. Curățarea este primul pas către o piele sănătoasă, de aceea este bine să o adaptezi la nevoile tenului tău. Pentru curățarea delicată a tenului și îndepărtarea machiajului, alegem o apă micelară. Apa micelară Optimals este reconfortantă, nu se clătește și poate fi folosită pe întreaga față, inclusiv buze și ochi. Pentru o curățare intensă și decongestionarea porilor, recomand folosirea unui gel pentru curățare. Pentru o curățare și mai eficientă, se poate folosi împreună cu aparatul 3-in-1 Skin Pro Sonic, ce are la bază tehnologia sonică. Curăță, exfoliază și masează pielea pentru rezultate de tip spa în confortul propriei case. Persoanelor cu un ten matur sau celor care se confruntă cu apariția petelor, le recomand genul de curățare cremos Optimals special pentru nevoile tenului lor. Oferă-i pielii tale îngrijirea potrivită.